fețeni, acest videoclip este pentru prietena mea Daria, ați văzut și voi pe canalul ei, trebuie să iară pisicii. Asta e mămica lor, uite, ăsta e primul pisic care îl iubesc eu cel mai mult, da, e bine. Ăsta e alb, foarte alb, foarte drăguț. Ăsta seamănă cu taică-so. Și unde e titugașă mică? Și mica seamănă cu mama lui. Și mai are o surioară pe care cred că a văzut-o în videoclipul ăla. Cu pisica mea în pupă. Da, și astăzi să vă arăt rutina mea de skincare. Da, auzi ce? Două din care acolo, rutina mea de machiaj. Machiajele, bineînțeles. Ce vreau să mă în vede asta. E glosul ăsta, Sofie. Sterul ăsta lichid. Dau așa câteva puncte. Pe din avă să dăm. Da, foarte Sweetle, Bumblebee, I know what you want from me, da, așa foarte frumos, foarte mă fac. Intră chiar în gură. Sweetle, Bumblebee, I know what you want from me. Mă dau cu ăsta. Să-mi fac ceva pe la ochi. Luăm conturul ăsta, conturul ăsta, cu pentru întinderea asta. Little Bumblebee, I know what you want from me, da. Bă, băcesc aici.